Bulevardul 32. Bulevardul Renașterii Naționale. Și a zis că iară, poate suna mama sau copilul sau era o urgență. Tot timpul au o scuză. Și nu poți să zici nimic. Este scris. Și pune și lui viața în pericol și nouă. Încalcă regulile de circulație. Îi pune în pericol și pe ceilalți din trafic. El are mai multe toane decât orice altă mașină sau microbus. Cât de atent e el la drum dacă are o mână ocupată, conduce doar cu o mână și are mintea ocupată. Și nu trebuie să coboare, să scoate barele de contact. Cred cu o mână. De când filmez și semnalez problema asta? Dacă nu filmați și voi alții, lucrurile stagnează. Filmați, denunțați, sunați la parcul de troleibuze, sunați la primărie, sunați la poliție, scrieți e-mail, scrisori. Altfel, o să tot numărăm victimele. Ba, aici un accident de troleibuz, ba, acolo, accident de microbuz. Nu e așa că încalcă legea? Ce răspunderea lui? Ah, am chiar fără mâini conduce. Am văzut că-i filmat. Mai am. Nu pune mâna și... Ești, uite la drum, omule, uite la volan. Cum să înseară? Molcea. Ilegal o să înseară. Eu ți-am dat voie să mă filmezi. Dar nici nu-mi trebuie. Eu ți-am dat voie să conduci așa cu... Cu o mână, cu o mână. Și cu telefonul la ureche. Uite la dânsul, băi, și întinde labele. Răspuns pentru viețile noastre. Și încă și mai ai gât. Ce obraznic. Nimeni nu moare. Când se face accident, se întâmplă și se moară lumea. Când conduci cu o singură mână, se întâmplă să faci accident. Uspăcoi-se, mergi atent. Mergi atent. Mergi atent. Du-te într-o parte de aici, du-te încolo și nu-și de în ochii. Troleibuzul e plin cu oameni. Cum poți să conduci un troleibuz plin cu... Dar nu te distragi. Ai șes la telefon până acum. Se dau la miliție să te vadă. Ai sărit la bătaie. Justiție stradală faci el. Fiecare pasager poate să filmeze. Fiecare pasager poate să filmeze. Și? Și când scot în sărit, ce se întâmplă? Când scot în sărit? Eu mă nervez, tu ce să faci? Ce să facem când te nervezi? Nu te faci să lucrezi. Stau faci să-mi zici ceva. Du-te încolo și filmează, eu vreau să șed aici. De aici în capul eu pot șed aici? Eu pot șed aici? Da, eu pot șed aici? Du-te încolo și nu șed aici. Da, eu vreau să șed aici. Capul meu, tu înțelegi că șed aici. Ia că atât pasagerii pot șed aici. Am voie să șed aici, nu? Ai voie să șed aici să mă... Da, pentru că te-am văzut făcând ilegalități. Pentru că te-am văzut făcând ilegalități. Dar nu mă interesează, dar n-ai voie. Trebuie să oprești pe dreapta, suni dacă era o urgență. Dar doamna,
Filmează din ta, ai cameră, știi cum? Știi regulile? O pun, o pun. Dacă nu era nația atât de încuiată, era altfel comportamentul și al șoferului de troleibus. Calmează-te, calmează-te. Faci de un dosar penal. Uite în oglindă, ai grijă de oameni. Știu că munca e grea. Și a noastră muncă e grea. Ei, lasă amenințările. Tu vrei să rămâi fără telefon? Nu, eu vreau să fiu în viață. Vreau troleibuzul să meargă corect. Nu pot să mă dai afară. Nu pot să mă scoți afară. Dar ce ești așa prost? O să fie dosar penal. Ești un matur și ești prost. O să fie dosar penal. Ești prost și bol. O fi, bine că dumneata ești deștept. Bine că dumneata ești deștept. Cum de nu stai la bătaie ca celălalt? Dar vreau să stau. Păi săriți. Dar vă temeți de dosarul penal, nu? Codul penal e inventat pentru voi.